Vreau să vorbesc puțin despre rana de abandon. Și am învățat un lucru foarte interesant și eu la rândul meu de la un profesionist cu care și eu lucrez. Și a rezonat extrem de mult cu mine și vreau să vă prezint și vouă asta. Teama de abandon nu este a adultului, ci a copilului din tine. Doar atunci când ești în rolul de copil, te simți abandonat. În rolul de adult, nu te poți simți abandonat, pentru că nu te abandonează nimeni, te descurci singur ca și adult. Un adult știe că oamenii vin și pleacă. Un adult înțelege granițele. Un adult alege. Dar copilul este speriat. El încă plânge când cineva pleacă, pentru că încă crede că este vina lui. Vindecarea începe când tu ieși din acest rol de copil și treci în rolul de adult, asumat, cu alegerile pe care le-ai făcut, care își asumă responsabilitatea pentru această viață pe care o are acum. Acel adult care înțelege că nu este abandonat și că se descurcă singur. Copilul se simte abandonat. Adultul știe că e complet. Tu în ce rol te regăsești?